Bă, David, am mai făcut cumva navetă? Nu te-am făcut, mă, nimic. Adică ce am vrut eu să spun e că atunci când îți bate o planetară, cine ți-o reglează? Cine te bagă în service, mă? Dar cui service aparții? Cine te smută pățepile? Ce planetară ăsta bate, mă? Nu înțeleg. Gata, m-am prins. Nu e la mine. Nu e, aș vrea eu. Vai de capul meu, tu-ți dai seama. O băgam în service ca lumea, urcată frumos pe rampă, scuturat, cu bambuc, pivoți, planetare, tot capete de mare. Luam motorul frumos, l-a segmentat, îmbrăcam un costum, stătea cu vaselină peste tot și după aia dă-i forță renică de și stătea mungere, să vârtea și asta pe cauciuc. Vai de cap! De ce mungere să dai, mă, cui? Deci nu e. Nu e. Dar pe-a cui e? Nu știu al lui nimeni. Eu aș vrea să, da, eu am tot zis că mă, să fie că e bună caroseria, e ca lumea, e țeapănă de tot. Ea are probleme cu claxonul, că e cam tare, dar nu-i problemă, știi, e și nerulată. Asta e bine, că e nerulată, știi, și poți să dai ca lumea. Da, dacă mai sta așa mult, să știi că în vreo 5 ani, dacă nu umbli la ea, să duce și baterie și tot programul Rabla scrie pe lui. Deci așa. Așa, da. Măcar nu sunt singura. Hai, pa. Auzi, dacă ți expiră ITP-ul, o să vii la mine la service, că eu sunt lider, să știi. Te-ai prins?